Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi vom juca Minecraft, dar nu orice fel de Minecraft. Oleu. Așa. Și stai că lag. Stai un pic. Stați că lag. Deci, jucam Minecraft numai că servere este așa, da. Bun, haideți să începem cu niște bedwars, după vom continua cu Lucky Island. Ok? Mamă, ce merge? Haide, fac. Stați un pic, bine, știți ce? Ok, gata. Acum nu mai am treabă, intrăm. Haide solo, îmi place. Mamă, cât putem să jucăm. Ok, bă. Așteptăm player. Am atâta lag. Mamă, băi, voi vedeți cât lag am. Oh my god. Așa, bun. 2, 1 și... Bun. Uite acolo. Opa. Bun, merge. Unde aici? Ce trebuie? Nu știu ce. Sunt astea. Sunt albastru. Ok. Și că asta ar trebui să fie Iron Ingot. Am crezut că patul meu, m-am speriat. Ce bă, deja mi l-au stricat? Bad item. Haide. Ok, merge chiar greu. De ce? Nu știu, chiar îmi doresc chestia asta. Armor așa, pickaxe, team effect, nu. Blocuri. Bun. Haide, boss. Filmăm de 3 minute deja. Uite asta, endstone. Am nevoie de blocuri, ce-i drept. Nu mai am nimica. Hai să-mi găsesc patul totuși, acolo e. Băi, deci vă jur, deci, e prima dată când joc pe chestii de genul. Înțelegeți? God, mă simt atât de ciudat. Stai, bă, deci aici era patul, nu înțeleg de ce l-a arătat pe Steve, adică, bă, what? Ok. Bine, hai să punem
restul blocurilor. Trebuie să avem protecție la pat. Ce drept, oi, Leo. Scuzați dacă se aud râsite pe fundal. Hello. Vine la mine, ai renunț? Pe bune. Bun, după ce fac aici apăr ca lumea. Opa, așa, bun. Hai să mergem, mai luăm chestii de aici. Luăm de aici, așa. Mergem acolo. Opa. Luăm de aici. Oh my god. Ce pune? Nu chestia asta de aici. Mă refer că altceva se aude zgomote. Sper să nu se aud clipul să nebunesc. Știți, de câte ori o să spun firar de acum, deci de acum încolo, o să apară pe undeva pe aici pe ecran, să apară un fel, să apară de câte ori am spus, înțelegeți? Și la 10 de firar, cum îi spune, se va închide asta. Cum? Uite, asta e bun. Nu mai e... Opa, ce-am dat? Așa, bun. 7 iron. Knockback? Ok, arată interesant. Bun, mi-am luat ăla. Pickaxe. Pe bune. Trebuie gold. No, bine, hai să vedem de unde putem lua noi gold. Cred că de pe insula aia, nu înșel. Ia să mergem noi la aia. Cred că pare mai aproape. Bă, ăla-i player sau cum? Nu prea îmi dau seama. Pe una. Parcă văd că îmi dă unul cu arcul și mă dă jos de pe asta. Am zis, deci m-am dat singur jos. Cât prost să fiu. Pe bune, spuneți-mi și mie de prost să dau singur jos de pe ăsta. Bun, adică... What? Stai, pickaxe. Așa, bun, back. Sabia înapoi, vreau sabia. Dar sabia... Bun, vreau sabie. Deci, da. Să-mi spuneți dacă o să mai vreți episoade cu Bed Wars de astea, așa, știți? Adică, nu, cel puțin mie unul îmi place, știți? Acum depinde și de voi. Da, o să mai continui, să mai filmez. O să continui să mai joc lucruri de astea, dar de filmat, dacă nu vă place, asta este. Nu o să mai filmez și gata, știți? Dar de jucat o să mai joc, știți?
Bă, deci vă spun din nou, cât de prost să fii să faci chestia asta. Cât de prost. Eu nu măcar că nu vei cineva să-mi distrug aici, că... Nu, chiar mă așa. Bă, puțin au mai rămas, știi? Și nu-i prea bine. Nu-i prea bine dacă au mai rămas puține. Mi-o sabie... Leo, deci scuzați-mă pentru toate sunetele care se aud pe fundal. Deci vă rog, scuzați-mă. Stai, unde mă duc eu? Că acolo trebuie să mă duc. Bă, adică să merg de trebuie, adică, na, sper să fie gold acolo. Mamă, se vede când alerg aici. Mamă, am uitat. Am uitat să-mi iau pickaxe. Pe bune. Chiar. Știi unde eu? Fac, mă duc. Gold. Oh my god. Bă, fac pe risc. Chiar mă risc pentru chestia asta, dar... Ioi, cum era să mă duc acolo, ca nu mă liga. Bun, deci fug rapid în bază, încerc să se un pic, mă mai opresc, să-mi iau blocuri și așa și... Vedem ce ieși. Ia armuri, eu, 5 bucăți de 5 gold, ok, pickaxe, pot să-mi iau doar unul așa, că n-am gold, ok, blocuri, ia arc, pot să-mi iau gold costă ăla. Weapons, așa, special item, nu vreau. Blocks, așa, bloc. Hai blocuri să mai iau, așa, așa, și nu mai iau. Și, na, m-am dat ce mi foame. Mamă, că mă duc. Dar nu ești chiar așa de șmecher, știi de ce? Că astea au durabilitate. Ok. Se ceată gratis. Na, nu zic nu. Uite-l. Deci îmi pune full armură, ok. Chestia asta chiar mă bucură. Eu, green și aqua a mai rămas atâta. M-am speriat, am zis că iar cad. Nu știu dacă observați, dar sunetul vine mult mai târziu decât ar trebui. Cred că nu luați falling damage.
ce face. Nu l-ați văzut. Nu mai avea ce face. Return to lobby. Nu. Hai să jucăm acum un like. Să jucăm un like Iceland. What? Băi, ați văzut cum că dăm prin mapă? Ok, hai să mergem. Da, aici am lag mult că sunt mulți player. Battle Royale, Zombie, așa, da, nu mă interesează. Tap here to join solo Lucky Block. Stai, ce? Ok, am să merg pe ăla. Să sperăm că... Oh, yeah. Nu mai... Nu, vreau aici să văd ce chestie e. What? What? Ce cu... Cred că știu. Ok, interesant, chiar îmi place. Numai că e lag. E lag pe server. Mai de capul meu. Firar, n-am de astea. Bun, haideți să iau crafting table-ul. Hai că avem nevoie. Bă, nu cu... Ia stai puțin, poate la mine am schimb așa? Nu. Am nevoie de mâncare, știi? Totuși, nu. Bine că am văzut la alții cum joacă, știi? Că de altfel eram bâtă rău. Dar n-am văzut pe mape de genul ăsta, știți? Asta e faza. Așa. Piatră, uite. Mamă, ce puțină piatră am aici. Bă, măcar am, știți? De ce n-am și un lucky block aici pe insulă? Ăsta să fie, adică... Nu. Nu știu, hai, zic că ajunge, stai ca să-mi iau piatră de aici. Atâta piatră? Nu prea mai este, nu mai este, nu. Facem târnăcop. Da, în care să nu mă uit. What?
pus într-un loc anume. E că iau ăsta cu mine. Da, pe bune ăștia. Da, ce? Drace. Și am fost spawnat la început. What? Ați văzut la... Ok. Eu știam că pe mapa asta dacă mori de tot. Nu te mai respawnezi. Auzi, pe mapa asta, pe minigame-ul ăsta. What? Băi, ați văzut că m-au scos din meci? Nu. Mai băgăm unul. Unde-i? Încolo trebuie să merg. Builders. Ok. Nu știu ce s-a întâmplat cu Lucky Island. O să mergem aici pe Skywars. Uite aici. Așa, bun. Aștept. Ok. E dat. Așteptați puțin. Opa, așa, bun, am revenit. Cred că trebuie să... Oh my god. Băi, diamante! Și n-am pickaxe. Și n-am fier, boss! Uite un pic câte diamante și n-am pickaxe. Băi, tu glumești. Ioi, fii atent, au. Ia. Ia că merg la ei acolo. Dă, Domnul, să fie ceva de fier. Dă, Domnul. Te rog să fie ceva de fier. Te rog să fie ceva de fier. Te rog să fie ceva de fier. Pe bune. Asta putea să fie de folos și așa și... pentru enchant așa. Băi, acolo este fier. Ok, și diamante are. Ok.
Oricum eu îl filmez pe 19 și voi s-ar putea să-l vedeți pe altă dată, da. Bulgari 2 sunt buni. Va mai bine decât nimic, știți? Știți ce zic? Pun aici mult mult. Oh, o mâncare, ok, hai că suntem bine, blocuri, stai. Așa, bun. Hai să ne facem repede un crafting table. Facem un pickaxe. Băi, piatră. Cablu. De unde iau eu cablu? Asta îmi face. Visu? Nu, distrugere. Direct Minecraft provider, ce să mai. Câtă? Mi-ajunge, bun, haide. Bun, un pickaxe de piatră. Acum, băi. Oh, bun. Și unde mi este? Băi! Băi! Pe bune. 3 bucăți de fier. 1, 2 și 3. What the fuck? Ce n-ai ai cu astea? Toate sunetele astea. 1, 2, 3, 4. Bun. Suficiente. Doar 6? Băi, ce naiba cu jocul ăsta? Deci, din nou, ce... Acum am 8, nu zic. Deci, băi, ce naiba cu jocul ăsta? Uite un pic. Ei, hacker? Bună ziua, domnule hacker. Știam eu că trebuie să iau mai mult.
Stai. Care... O că lăsăm noi. Bine, și cam atât a fost cu acest plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de dislike și... Da, butonul de dislike. Că intenționat. Uitați să apăsați butonul de dislike, să nu vă abonați și noi ne auzim data viitoare. Oh. Ok? V-a apărut aici? Ok, bine, pa!